Alkistis. She's known everywhere on earth. I know her from the day I was birth. She's known everywhere in Greece with her top songs of love and peace. She's known in all inner universes. With her magic voice, bring happiness. Alkistis is a golden voice lady. Her life, she sings not for a penny. Alkistis is a beautiful, smart woman. Her art is perfect, no need be proven. As little girl, Alkistis lived the history, lived in the sun of top humanity. She breathes the air of ancient Egypt, saw the buildings that pharaohs edict. She smells alive as poor can be, not in movies or shows, but in reality. Alkistis then moved to her land Greece and grew up with olives and oranges. Her looks turned into a lovely lady who sing by heart and her soul ready for a top career of musician steady. Beautiful face and eyes that cut the air. Beautiful body with exciting shapes. You feel vibrating all on music near the heart of Ellada and its braves. Alkistis is a voice of deep love. A woman can feel for her man one. Alkistis is a song of the life poor. A woman voice near her man at floor. Alkistis is a heart that many lost. In modern world, dusty and frost. Alkistis is a wine of happy life, near your children and good wife. Alkistis is a medicine of wounded, who lost somebody close to grounded. Alkistis is a light of performance, of hard sports and both romance. Imagine how the Olympic Games can start without Alkistis voices. She has no one voice, she has more. Of wind, rain, forest, and of shore. You want to hear in dreams her voice. You desire all her songs, no choice. Alkistis is the deepest vocal artist. Can make your skin vibrating twist. Can make your eyes cry like a fool. Can make your child from a man cool. A lady of music, but a good familist. Beautiful, smart, but very modest. Sincere, smiling, faithful, and honest. I saw her in luxurious places, singing.
all were above their chairs astonishing. All were in other time and space, the time of gratitude and of grace, the place where only Alcestis have ace. I wonder how can she be so high? How can she be so perfect, and why? Search in deep forest her angel and cry. When Alcestis means fly high in blue sky. Earthquake. These times we live are strange. We always search for a change. We are like the screws in a flange. Our lives are always earthquake. No honey, sugar, milk, and cake. No heart, our feelings are fake. Earthquake are all our values. Earthquake are things we use. Earthquake are friends we lose. No time we have for a deep love. No see the stars that shine above. Lapse the brightness of the moon. Our love we never understood. Lapse the warmth of the spring sun. Our love is like a rusty and old gun. Lapse the voices of children. Once we heard in our garden. Lapse the hot love we liked make. Once in bedroom like an earthquake. Days are the same every week. Our loves go strange and weak. No more stars in our feelings. No more colors of beginnings. Winter covered by white snow. Freeze our minimum love flow. Earthquake, everything we know. Is a thin touch now and slow. Hope for good times and bless. Hope for honey, milk, wisness. Hope for good life here on earth. Present is another sad tale. Present was sold by retail. What we need, so many things. Love and happiness don't bring. What we need, so many people who say they care about the good of our lives we never understood. Delve in our minds like a nipple, in our souls
like an earthquake. With promises they never make, words meaning nothing and fake. Look at the young we live among, who will prepare them a future, healthy and safety, a nation strong, a clean country as Mother Nature, to live a straight life, no emotions, and not to be stolen by their creations, to be paid well for what they learn. Not only words, nobody concerned. To build the future on solid ground, with no terror and bobs around. To build the future they won't make, with no fear and with no earthquake. Eu văd ce tu vei face. Eu văd ce tu vei face. Chiar dacă nu mereu, ce faci tu îmi place. Dar ești așa pe gustul meu. Eu văd ce faci și îmi pare rău. Te iei numai după capul tău. Tu mă iubești nebunește. Nu mă lași singur, nici cât ai zice pește. Ești cel mai bun companion. Ce-l am acum de la Revelion. Mă urmez pas cu pas. În fiecare zi, ceas de ceas. Și noaptea îmi spui bun rămas. Mă atingi ușor, dar fără glas. Mă ții în brațe să adorm. O fac chiar dacă nu am somn. Mă ia dimineața la cafea și ești cu mine toată noaptea. Mă atingi cu mâna ta ușor și îmi spui șoapte de amor. Avem o pânză albă între noi, prin care tu mă vezi. Și dacă poți să crezi, eu văd ce tu vei face, căci pânza se desface. Te văd ca în dormitor. Aluneci dulce pe covor. Mă atingi odată și pe pânza lată scrie deodată: o fată te așteaptă. Eu văd ce tu vei face, în stânga și în dreapta mea. Ești cel mai bun companion, ce la război înseamnă viața ta. Regina inimilor ești, nu pion. Mă chem mereu în casa ta. A fost destul de greu, dar voi uita. Te voi iubi mereu, dar nu uita. Eu văd ce tu vei face. Cum? Nu mă întreba. Nu știu nici eu. Eu sunt oglinda sufletului tău. Eu văd unde și cum ești tu. De când te-am cunoscut, deși te cunoșteam, chiar dacă aș fi vrut,
eu tot te inventam. De prima dată mi-ai părut, un nume drag mi-a apărut. De fericire am rămas mut. Toate în jur au tăcut. Rămas în liniște totală, ca florile pe câmp vara, n-am mai putut, n-am mai avut forța necesară să întreb unde și cum ești tu. Dar am văzut, au trecut ani și ne-am promis un viitor frumos de vis. Ținându-ne mereu atent de mână. Nu ne-am făcut oale de lut sparte în țărână. Am rămas două diamante, plutind peste câmpuri cu flori vara. N-am mai văzut, n-am mai vrut și avem iubiți, iubite sau amante. În fiecare zi eu am văzut unde și cum ești tu făcut. Mai mult decât atât, eu văd și gaura din zidărie, din casa unde stai. Nu ar fi mare grozăvie, eu văd și ce semn pe piept ai. Văd scara spre camera iubirii, plină de șoapte și de gesturi. Grădina sfântă a nemărginirii. Înainte ca eu să știu de ele, cu luni, săptămâni sau zile. Nu știu cum, nu-ți pot explica nici cum, nu mă întreba acum. Eu văd unde și cum ești tu. Eu văd unde și cum vei fi tu. Florii, e ziua ta astăzi, iubitul meu. E ziua dragă a numelui tău. E o zi mai mare decât anul nou. E o zi sfântă și așa va fi mereu. Florii e afară, soare și frumos. Florii color în iarba verde jos. Florii în cerul negru înstelat. Florii în sufletul tău curat. Mi-aduci în viață numai bucurii. Tu, draga floarea florilor, doar știi. Eu te-am ales dintre minunății, să-mi umpli noaptea cu mii de jucării. Florii în sufletul tău frumos, florii se bucură însuși Hristos. Florii în părul tău de abanos, florii când totul merge pe dos. Văd lumea asta tristă în prezent, văd cum ești tu, nu sunt indiferent, văd timpul cum se scurge lent, văd inima ta în ritmul ei ardent. Atâtea flori în timp am adunat. Dragul meu,
de florii te-am luat. Apoi pe tine să-mi fii bărbat. Iubirea mare nu s-a destrămat. Fire albe în fiecare zi am numărat. Dar spune-mi cum ai reușit. Atâta timp tu n-ai îmbătrânit. Tu ești la fel frumos și fericit ca în ziua când noi ne-am întâlnit. Aș spune chiar că ai întinerit. Nu, tu nu arăți câți ani ai. Arăți ca florile în luna mai. Șoptești ușor ca apa de izvor. Mă atingi la fel și simt că zbor. Nu mai simt al timpului fuior, ci simt numai al dragostei fior. De-ar fi să mai alerg odată, tânără desculță, dezbrăcată, pe câmpul auriu cu mii de flori, pe tine te-aș alege chiar în zori. De-ar fi să mai trăiesc încă o viață, tot te-aș iubi în fiecare dimineață. Pe strada noastră, dragă, albă, îngustă și cu miros de nalbă. Azi sunt florii, ieri era vrajbă. Azi ies cu tine până la poartă. Din cioburi am clădit o viață nouă. Pe lan de grâu pictat cu maci și rouă. Noi oamenii nu suntem diamante, dar trăim mereu clipe șarmante. Întotdeauna însă de florii, uităm de greu, uităm de măgării. Visăm o viață bună și îndestulată, care începe acum cu a fost odată. Visăm să nu mai tot trăim ca porci, să fim plătiți și să muncim ca orice. Visăm să nu mai fim mințiți continuu de politruci și mesajul lor ambigu, de incapabili și de mincinoși, de bandiți, hoți și de excroci. Visăm o Românie ca în povești, plină de fapte mari și bune vești. Caterina. There is a lovely, beautiful lady. My soulmate, I love her maybe. Her eyes are grey, often green. Her skin soft, thin as a 16. With curly brown, mid-long hair. When you see her, you fall in chair. Exciting shapes, perfect body, made all for me, not everybody. With big soul and golden heart, good for wife and very smart. She can take your breath away with her style and unique way.
Caterina is her name, April born, sweet as wine or like a storm. She sings with a powerful voice, so everybody have no choice. And watching her astonishing, happiness and joy she bring, canto and playing at her piano, videos with gang like soprano, or on blue-green sea beach, playing with you like a witch. Caterina can make you cry, or laugh like a mad, or to fly. She can excite you like an ass, or boil hot like Fanta madness. Makes useless even Red Bull. You'll feel strong or a big fool. Caterina lives in a big house with her lazy cat and the mouse, singing to me every evening, making me happy I'm living. She cooks every kind of food, don't have time, I understood, with a fine smell and taste of her life she did not waste, even with technical university. When sign, you lose gravity. Caterina, top artist of Greece. Touch your mind every piece. With real and top sexy shows. Dancing like only she knows. She's champion of swimming. Gold on first row at beginning. Teaching the children to dive a bit stronger in this cruel life. Caterina sure one-man wife, makes me sharp like a knife. She has the same hand right, like me, same tall, same bright. Mă tem de un lucru minunat. Mă tem că un întreg noi toți suntem. Că deși noi nu ne spunem, trăim o utopie și nu vrem. În cerurile albastre noi avem tot ce dorim, dar eu mă tem că sunt prea sus și mult prea reci în ele să trăim în doi în veci. Tu să mă ții în brațe deci, cu mâna, inima să-mi o petreci. Și să fim noi în lumea asta, tu dulce harnică nevastă, femeie pentru un singur bărbat, cum știi și cum ți-am arătat, cum ești și cum te-am educat. De când m-ai iubit și m-ai luat, din toți bărbații de prin sat, din toți cei cu sufletul curat, gătești numai pe gustul meu. Și suntem amândoi mereu. Nu mă lași singur niciodată.
îmi arăți dragoste curată. Ce-mi trebuie mie altă fată, când tu ești așa minunată? Mă iubești tare toată noaptea, îți simt continuu răsuflarea, mă încălzești cu trupul tău, mă alinți și nu mai mi-e rău. Mă tem să nu dispari în zori, în curcubeie, ceruri și culori, în stele colorate și fiori, cum te-am adus de mii de ori. Mă tem în vis să nu fim doi. Mă tem de mii și mii de ori, să nu rămân singur în culori, să nu rămân fără fiori. Ce mai e viața asta dacă nu ai o dragoste curată, fierbinte și mult așteptată, dulce și bună ca o ciocolată? Nu mă tem că n-om fi doi. Noi ne-am creat pe amândoi. Tu ești acum pe lumea asta, mie să-mi fi dragă nevastă. Așa cum e obiceiul pe la noi, prima iubire e ultima. Iubita mea, fierbinte stea, tu viața îmi vei lumina, tu casa îmi vei învia și inima îmi vei asculta. Cum numai ție-ți va bătea și tu de vei fi ultima ce-o să-i asculți bătaia, mă tem, iubita mea, că în mare vom intra. Până la jumate o mânota, eu în ceruri m-oi ridica, singur în apă te-oi lăsa, singură spre țărm vei nota, în urmă nu te vei uita, vei nota, până s-o termina marea. Și acolo în vise minunate, te vei lăsa ușor în ape, cu ochii spre stele colorate, mă tem că eu voi fi în toate. Tu nu gândești, când mă iubești, nu simți durere, ci doar plăcere. Îți sunt captivă ție, îți sunt acum soție. Iubirea-i totul pentru mine, iubirea-i numai pentru tine. Mă scol la gale dimineața, îți iau de pe buze dulceața. A ta sunt nopțile înstelate, ale tale stelele colorate. În așternuturile moi curate, inima-mi frige și se zbate. Tu ești aievea, eu pe spate. Te ating ușor și apoi mor. Focul se aprinde și se stinge. Inima-mi plânge, rău mă atinge. Trupul îmi arde neîncetat. Iubitul meu, iubit bărbat,
N-am simțit asta niciodată. E dragoste, dragoste curată. Mă simt iubită și îndrăgită. Eu sunt cea mai potrivită. Când mă iubești fierbinte, când îmi aduci lin aminte, în jocuri calde de cuvinte, minunea de a fi părinte. Nu mai gândesc nimic, că te iubesc mult îți zic. Și poate fi orice durere, eu simt numai plăcere. Îți simt a genelor tresărire, în dulcea nopții povestire. Mă iei în somn în brațe, te iau și eu ușor în brațe, facem din două inimi una și înfruntăm apoi furtuna. Facem din două ființe una, urlă furtuna, urlă într-una. Simt doar plăcere, nu simt durere, tu mă iubești, cât nu gândești. Mă înalți într-una, trece și furtuna. Trecem de nori, ajungem în culori. E liniște totală, aici, în aurora boreală. Secunda e cât ora, pe culmile de amor. În liniște primești, în fiecare clipă, vești. Ne înălțăm îmbrățișați, ne atragem electrizați și trecem de culori și trecem și de nori. Tu nu gândești că nu mai ești filă de povești. Suntem în ceruri, acolo sus, suntem noi doi și am apus. Din lumea asta noi ne-am dus. Și mă gândesc aici, într-una. Făceam din două inimi una. Și pentru tine, ca să-ți plac, nu mai gândeam nimic în pat, nu mai gândeam nici ce fac, noi ridicam timpul la pătrat. Wired. We are wired before we're born, not knowing next perfect storm, not feeling how is to be alone, not seeing after you have gone. My lovely one is so hard to find, the one whoever walks behind. I've got you always on my mind, my beautiful one love and kind, wired like the same always stop, wired in your morning eye drop. I love you every day a lot. I love you all night, no stop. We are wired all our young age. We are always kept in cage to learn a lot and go college, to dream a time type edge. We are wired all
our bright life, to search each other lovely wife, to cut the times with gold knife, and share pieces on your side, wired were with our children, to raise them and forgotten, to live our precious moments, to love with no comments. Wired we were earning money, to paint our house with honey, to color our room with white, leaving the colors for the sky. Wired we are now, you see, why you are not with me. You are all I want, my only love, under colored stars above. You are the one I ever love. I need your gently touch. I need wet kisses much. Wired is you in your mind, then being hot and kind. A man like me you never find. You love me much and blind. Wired your life in universe, with thin wires tied on me, so tight nothing you can see. I'm your love, I'm your sense, wired in strange present times. We must live good our lives. Stop this feeling of being tired. Stop this feeling of being wired. Imar Fürzida. Iubita mea, în noaptea grea, să fiu iar cu tine, ce n-aș da? Să fii din nou păpușa mea. Acum sunt Imar Fürzida. Văd ce greu îți este fără mine și faci tot ce știi tu mai bine. Să mă aduci înapoi la tine. Să mă iubești la greu, în fine. Așa cum ne-am obișnuit noi, anii cât am trăit minuni goi. Dar și perle mixate cu noroi. Cădeau pereții pe amândoi. Casele fără pereți priveau la noi. Cum ne iubeam cu poftă în zori. Mă sufocai noaptea cu sărutări. Și zilele erau full de dezmeridări. Erai regina mea în fiecare seară. Îmi luai și pâine bună cu secară. Îmi aplicai și gesturi de ocară. Tare îmi dădeai apă la moară. Afrodita ne privea ca o nesătulă, extazele și perioadele de hulă. Ce aveam era numai pentru tine.
Le luai pe toate, te băgai în mine. Ba-mi eu n-ai ușor, ba țipai bine. Spuneai că nu mai vezi nimic, că sângele fierbe tot în ibric. Cereai să tot pup pe buric. Urlai că vezi stele multe, colorate. Mă mușcai și apoi cădeai pe spate. Veneai din nou deasupra pe coate. Spuneai că ești fată cu minte virgină, dar făceai sex ca o Madonna Sixtină, cu toate accesoriile ei multicolore, cu toate parfumurile tale inodore. Mă explorai minuțios și credincioasă, că prestezi o muncă grea, periculoasă. Nu mai aveam un petic de piele neatins de tine sau de mărgele. Îmi cunoșteai tot corpul în detaliu. Dădeai cu zoom, intrai în travaliu și mă lingeai peste tot pe refren ca o hartă Google în modul teren. Părul tău lung era prosop fierbinte, miros de fân cosit și fată cu minte. Corpul tău se unduia și vibra ud, ca la saună sau ca la mare la nud. Gemeai, tu ești bărbatul meu perfect. Te vreau să fii numai al meu, aștept. Merită acum, așa frumos și deștept, cu IQ mare, tare și poet grandmaster. Mă aduci și repede close to disaster, că uit și cum mă cheamă deseori, când de la tine plec mândră în zori, cântând pe străzi și plină de fiori. Arăt în sfârșit și eu ca o femeie fericită. Sunt foarte tandră și tare îndrăgostită, căci te-am ales din milioane de bărbați. Numai pe tine faci și fasole cu cârnați. Trebuie să fac orice să-ți fiu nevastă. Nu mai am altă dorință în viața asta decât să fiu a ta. Și cu asta basta. Știu, tu zici că ți-ai găsit năpasta, dar nu contează. Poți și să nu vrei. Tu de nevastă acum tot o să mă iei. Am corp de femeie și suflet de hermină. Na, am o burtică, sunt și un pic gravidă. Pentru iubirea mea, eu fac și o crimă. Deși la adolescență eram cam frigidă. Acum, instinctele materne mă animă. Am 3 facultăți, deși nu-s mă dau și elinidă. Dar tot nu ți-s pe plac, că nu am mașină și că n-am făcut și facultatea medicină și că n-am casă mare în cartier de boieri și că n-am pământuri, conacuri de moșieri și că nu-s fată mare
cum știai până ieri. M-am hotărât. De azi mă apuc de cântat. Îmi bag prenatal și concediu de alăptat. Dacă nu m-ai făcut nevastă cu binișorul, o să mă iei obligat, că zice procurorul. Am depus plângere că am fost violată. Și apoi am fost bătută rău și hărțuită. Să întrețin relații sexuale obligată. La ordin, ca la armată. Pariu că dobitocii ăștia toți mă cred. Eu nu știu încă că am capul putred. Mă joc cu mintea lor de polițai. La poli să dai când minte nu ai. Apoi bis, bocesc la câțiva procurori probe false, că sunt proști de mori. Mă duc apoi și la câțiva judecători și plâng un pic pe sunet de viori. Se vede clar că sunt neam de ciori. Comand și 5 martori mincinoși, țigani, bandiți de-ai mei, libidinoși. Să-l fac pe iubi al meu ca la carte, să nu mă uite nici la Sfânta Moarte. În rest, toți proștii or să mă creadă, iar dacă nu, le joc un pic de actorie, că sunt toți plini ochi de prostie. Și am văzut că merge la cireadă. Îi mint pe toți să-l facă neon, ca în scenariile de la Hyperion. Ăsta fu planul acestei imbecile. Urâtă rău și cu înzestrări umile. Să vedem acum pe toți cei de mai sus că nu ai ce căuta în justiție ca un Iisus, să nenorocești oameni puțin spus, să nu răspunzi apoi penal mai sus, să torționezi pe cei nevinovați, să abuzezi și femei și bărbați. Că te simți tu așa un Dumnezeu, că te crezi mare și tare paraleu, un Robin Hood al justiției oarbe, ce judecă greșit în mari hoarde, cu salarii și pensii nejustificate. Să faci dosare penale cu probe false, să scrii aiurea rechizitorii mincinoase, să dai ordonanțe puerile belicoase, să te faci mic, să te ascunzi sub pat, cu imunități nesimțite de magistrat, incompetent, abuziv și grav pătat. Militezi activ pentru desfințarea SIJ, după ce produci haos, greșeli și vertij, favorizând tocmai pe hoți și criminali, pe bandele de infractori și de penali. Exact
ca pe această matracucă, tembelă, mincinoasă și caducă, falsificatoare, veroasă și slută. Apoi să vă spălați pe cap cu ea. Îmi veți plăti la greu și repara toți ce m-ați acuzat și nu-i așa, făcând total pe invers justiția. Aha, immer für sie da. Isus. În zilele sfinte ce le trăim acum cu toți, erudiți, celebri, mai învățați sau netoți, oameni de bine, muncitori sau hoți, diezi, bemoli, puerili, tot soiul de idioți, avem un bun prieten de urmat, Isus. Nu-l vede nimeni, el este foarte sus. Cu spatele l-a răsărit și fața l-a apus. Acolo pironit, pe cruce, tot de oameni pus. Bună, Iisus! Ce mai faci tu, prieten drag? Am învățat de mult la biserică în prag că tu ești al vieții noastre mag. Ești soarele și luna, zeu al timpului și rag. Am învățat la școală și o rugăciune. O poezie tristă, oricine o spune o minune. De dimineață și când soarele apune. Ne aperi, ne aduci numai lucruri bune. Apoi am aflat de la marii preoți că ne iubești pe toți și că tu poți să ne luminezi păcatele, să ni le ierți, să ne vorbești cald, să nu ne cerți. Am aflat că poți să treci prin pereți, că poți transforma în râuri nămeți, că tu faci bravi bărbați din băieți, că pui marea toată în două găleți. E, dragul meu, mâinile mă dor rău de piroanele înfipte fără acordul meu, de semenii tăi păgâni fără Dumnezeu. La fel picioarele nu le mai simt zău. Stai că am cutia de scule la mine. Am și ciocan, numai să te ții bine. Căci crucea e putredă de mii de ani. E arsă de soare și ruptă de bolovani. N-aș vrea să cazi așa plin de sânge, îmi tremură mâinile, îmi vine a plânge. Vai, și cătușele ruginite nu te-or strânge. Ce ființe au făcut asta, negre, păgâne? Gata, ușor, acum te pun jos pe pământ. Să-ți revii,
Sper să nu intri în mormânt. Clar nu ești om, tu, căci ai fi murit. De atâtea răni, sânge, bătut, obidit. Mulțumesc, sfatul meu. Te voi ține minte mereu. M-ai salvat de pe cruce, Tatăl meu, Dumnezeu. Îți va da tinerețe veșnică și viață mereu. Fericire, belșug, sănătate continuă îți dau eu. Vei fi cel mai bun prieten al meu. Și de astăzi eu intru în trupul tău. Oriunde vei merge în lumea asta, voi fi cu tine și vei aduce năpasta asupra nemernicilor și cu asta basta. Voi face vrăji grele și aduce urgii și nu te vei putea împotrivi, să știi. Voi pedepsi în ceruri cei cu măgării. Bine, Iisus, hai, intră odată în mine. Abia nu mă mai închin mereu la tine. Fă tot ce-i necesar ca lumea asta să devină mirifică, mare, verde, albastră. Așa un asociat eu de mult am vrut. Să scăpăm lumea de oamenii de lut, de tot ce e drăcesc, murdar și slut. Credința în tine eu mereu am avut. Facem joncțiunea și pornim la drum. Facem din stele nisip și din apă scrum. Facem mângâiere din gloanțe dum-dum. Din criminali și bandiți fuioare de fum. Așa te vreau, fătul meu brav și decis. Te voi ajuta să facem ce ne-am propus. De când vorbim noi, și rănile s-au dus. Și Tata Dumnezeu ne râde acolo sus. Ce noroc ai avut să întâlnești pe Iisus. Ține la gât aceste două diamante. Nu mai există în lume așa șarmante. Cu unul din ele poți cumpăra lume. Cu altul vei supune toată divinitatea. Numai de le vei privi la greu, atunci eu îți voi citi voința și gândul, dragul meu. Tu ai să vezi toate puterile mele. Fii tare, fii smart, nu te juca cu ele. Rar coboară Tatăl meu pe pământ. Ne ai pe amândoi în trup și în gând. Știu, te simți Dumnezeu pe pământ. Te-am ales în acest tainic legământ. Nu vei cunoaște moartea, bătrânețe, vei rămâne veșnic erudit la tinerețe. Nu vei cunoaște boli,
prostia umană, nici rănile de săbii, de oțel și alamă. Vei merge pe mări și ape ca pe stradă. Vei trece prin focuri ca la promenadă. Vei rupe din priviri lanțurile groase. Vei face să dispară pereții de la case. Și eu, Iisus, voi îndrepta o lume cu mintea și mâna ta anume, căci ai făcut numai lucruri bune. N-ai întors capul și trecut de mine, pironit pe cruce și plin de sânge. Ai fost curat și iubitor. Tu chiar credeai că mor. Am văzut că ești trist. Pe el îl aleg, mi-am zis. Să-l dotez cu skill-uri Grand Prix, să le folosească smart, nu din pix. Eu sunt Iisus cel modern, el e la fix. Ia să vedem acum proba de zbor. De azi ai telecomandă Iisus Smart. Sus-jos, stânga-dreapta, stop-start. Știi unde e, vezi bine, eu râd de mor. Da, știu, e crucea de fiecare dată. Numai de mi-o fac și zbor îndată. Stop este mâna pe inima mea. Da, start este mâna pe fruntea ta. Hai, facem o probă. Acum, în teren. Zburăm cu melodii, orice refren. O, ce minunat! Suntem în timp. Deasupra munților nu par a fi Olimp. Văd oameni goi, închiși și dezbrăcați, în celule mici, în lanțuri grele legați. Clar, este deasupra munților Carpați. Văd draci negri care îi tot lovesc. Îi bat tare crunt până ei obosesc. Îi lovesc peste ochi, îi lasă chiori. Primesc ordine de la procurori. E sânge peste tot, urlă de mori. Văd sicrie în curtea mare afară. Trenurile morții ce îi aduc în gară. Vin pentru a nu știu câta oară. Aduc deținuții politici la reeducare. Uite, vine campionul de la tribunal. Cu cei judecați pentru nimic anormal. Plâng, cântă, cântece de închisoare. Au sentințe grele, pe viață fiecare. De la judecătorii, comuniști, torționari, acuzați de securitate și de procurori, ce duc o viață de lux, cu salarii mari și fac bișniță cu mărfuri și dolari. Iisus, eu nu mai pot.
Ce să fac? Aici e dracu, nu e lucru curat. Mă arunc din cer pe ei și îi bat. Acolo e crimă și eu nu fac rabat. Ei, fătul meu, vezi, nu numai eu am avut nevoie de ajutorul tău. Oamenii ăia așa se chinuie mereu. Au gâtul legat cu un lanț de un teu. Ia diamantele și fă prima ta vrajă. Transformă în piatră cei de strajă. Transformă în porci pe procurori. Transformă în lupi pe judecători. Lasă să se sfâșie ca niște chiori până rămân toți mâncare de ciori. Apoi eliberează-i pe oamenii buni. Trăznește pe securiști făi nebuni. Dă drumul la cei schingiuiți la casele lor. Să înceapă o viață nouă cu familiile lor. Să muncească liberi și să facă amor. Să doarmă în patul cald, nu pe zdrobitor. Oasele lor rupte și zdrobite de gardieni să le refacă încet, de nor rămâne zombi. Visele lor de coșmar să nu aibă nimeni. Să uite de cadavrele mâncate de corbi. Gata, Iisus. A fost prima mea lecție grea. Hai la un bar, la cea mai aproape stea. Să bem și noi un lichior pe calea lactee, să plângem până umplem Marea Egee. Mă așteptam la o primă grea încercare, dar nu să văd că după lege omul moare. Cu securiști, procurori și de judecătoare. Cu torționari sângeroși, cozi de topoare. Nu te întrista, acum ești cu Iisus. Și unde eu mâna sfântă am pus, cu voia și grația Tatălui meu, am adus regi buni poporului meu. Vom merge mai departe, drag Iisus, sunt multe de îndreptat și de spus. Am puteri smart, magice, acum. Și mă simt bine, vreau să spun. Această prima noastră încercare m-a făcut mai hotărât și mai tare. Inima albastră, Blue Heart, Iisus 2, Jesus 2. Nimeni nu a reușit vreodată să pozeze o bijuterie frumoasă, autentică și nici nu va reuși, folosind UHD, 6K, tot va greși.
O inimă de diamant albastră e imposibil să o ții în casă, dar o poți lua de nevastă. Să o ții ca o floare în glastră. O îngrijești, îi cumperi mașină și apoi îi dai bani de benzină. Știu, îți va fi greu, dar merită. În leasing să o ai măcar o dată. Să te mândrești la lumea toată de viața ta acum albastră. Nu roz cum era ea altădată. Ești supărat tu, omule. Te văd. Pe mine nici nu mă mai vezi, cred. La biserică bagi nasul în amoled. Ți-e gândul la Android și Plod. De tatăl meu ce să mai vorbesc. Eu însă-mi, Iisus, gura îmi răcesc. În capul tău păcatele încolțesc. Te văd din cer, nu mă amăgesc. Ai devenit un om mic și depresiv. Te-ai îngrășat. Ai o figură de bețiv. Un caracter de nimic și maladiv. Pueril, incompetent și e tardiv să te trezești odată din sevraj, să fii performant, să joci la baraj. Nu-ți mai accepta propriul ultraj. Trăiești în țara condusă de psihopați, nu de oameni de stat și bravi bărbați, nu de incoruptibili și de erudiți, nu de genii, nici de profesioniști. Ești o rotiță de lemn din sistem, o za de la un lanț putred, mă tem, de care oricând se pot dispensa psihopații nuli ce conduc țara ta. Ți-am dat din ceruri inima albastră, cu care poți cumpăra lumea toată. Poți pedepsi pe torționari și hoți, criminali, falsori, mincinoși și idioți, pe cei ce judecă strâmb ca juriști, cu probe false, cu luare și securiști, cu protocoale și polițiști corupți. Poți pedepsi politicieni bine plătiți, ce vă explică că nu e bine să trăiți viața în belșug, ci chiar să muriți, să vă înrolați carne de tun să fiți, să plecați în alte țări să munciți. Poți pedepsi turnători parveniți, nu numai la mine să vă închinați, la alți zei și Dumnezei iluminați. Să vă scăpăm noi, țara, de psihopați. Iisus, eu mă numesc inimă albastră. A intrat în noi și în viața noastră. Mi-ai dat copii și mi-ai dat nevastă. Așa deprimat cum mă vezi că sunt, îmi vine uneori
să intru în mormânt. Îți fac ție, Doamne, tainic legământ, cât oi trăi și-oi fi pe acest pământ. Încep să aplic cuvântul tău sfânt. Chiar de azi, dacă mi intri în gând. Bine, fătul meu, inima albastră, hai, să ne grăbim, e trecut de luna mai. Tu vei dansa și eu voi cânta la nai, fără coz de topor, tocmite cu mălai. Zburăm din nou, inima albastră. Uite, colo jos, la școala de procurori. Apoi zburăm și la cea de judecători. Aterizăm pe terenul de vâjhaț pentru meciurile cătușe de braț și apoi intrăm direct la conducere. Mărturisesc că nu-mi face plăcere. Iisus și inima albastră. Vă așteptam. Încă de o lună, ba pardon, de un an. La naiba, ce mai contează? Eu am reformat din temelii procuratura. Nu mai fac procurori cu ghiotura. Mai mult, studiile acum sunt 4 ani. Gata cu 2 ani. Incompetenți și golani. Gata cu țărani și copii de baștani. Gata cu testele, X și 0 și profani. Acum ei învață criminalistică. Arme, muniție, fizică, balistică. După 4 ani îi trimitem pe teren. Nu mai zac la birou, puțin antren. Să se bronzeze și un pic laten. Cu polițaii nu să claseze ca un zen. Îi dezvățăm să se mai dea Robin Hood. Chiar dacă mulți au încă cap de ud. Îi învățăm să nu mai torționeze. Legea și dreptatea să o lumineze. Să nu se mai creadă toți împărați și nici ca judecătorii magistrați. Să știe că răspund pentru greșelile lor. Penal, la Direcția de Infracțiuni în Justiție. Profesional, la Consiliul Mama Răniților. Vor face și pușcărie. Am o premoniție. Iar după alegerile recente parlamentare, le-au promis jumătate de pensie fiecare. Mărite Iisus, e bine acum ce facem oare? O să putem să scoatem țara din năpastă? E bine așa, El e trimisul meu, inima albastră. El va fi șeful vostru și în lucrarea asta. Mă cobor din nou din cer după 4 ani. Să nu mai găsesc vreun dosar clasat. Pe ordonanțe puerile în grai agramat. Dar nici acuzați pe niște probe false.
din prostie sau mărturii mincinoase, culoare în justiție ce aduc moartea și protocoale ilegale cu securitatea. Aștept cu interes să binecuvântez în 4 ani noi procurori, dar vă avertizez. De vor fi tot la fel, pe toți vă desfințez. Mă duc apoi la primul mare polițist al țării și îl învăț să lucreze direct cu judecătorii. Să uite toți că au fost vreodată procurorii. Hai, inima albastră, zburăm din nou acum. La Politehnica, de ce sunt pe greșit drum? Țara ta nu mai are ingineri, îți spun acum. Au plecat toți sau facultățile sunt scrum. Doar nu faceți numai gloanțe dum-dum. Era o universitate prodigioasă, renumită, un bastion mondial al științei și erudită. Cei mai buni la mate și fizică olimpici visau un viitor de aur, sigur, 6 ani aici. Gata, inima albastră. Am ajuns la rector, care cândva era om de știință, nu director. Ori cel mai tare al țării, profesor fizician, ori cel mai bun, profesor matematician. Acum, rectore, aud că ai președintă la Consiliul Politehnicii o chimistă, cea cu politica și veșnic ministră, cu 4 prieteni pe Facebook și față tristă, fără fotografie la profil, cam comunistă. Dumnezeu, dar rectore, tu ce ai de gând? Tu nu mai scoți ingineri? Vrând nevrând, văd pe părinți și absolvenți plângând. Doctorate și mastere fără acoperământ. Diplome de inginer ce nu profesează, care regretă mereu și se confesează că nu au învățat mai nimic 6 ani, că-s luați la bășcălie de prostăvani. Spun că au învățat numai pătrate și dreptunghiuri și teorii expirate, că nu se mai face fizică și mate. La admitere intră 3000 de fete, care multe efectiv urăsc ingineria. O fac numai să-și etaleze rochia și tocurile de 15 centimetri și prostia, cântând manele și Mama Mia. Nimeni nu vă mai angajează absolvenții. Zac diplomele de inginere pe toți pereții. Am și aici o ceartă și sumbră premoniție, că voi stați la fel de prost ca în justiție. Voi aici aruncați toate procesele în aer. Ei condamnați din omul nevinovat liber. Voi din atehnici faceți ingineri erudiți
ei din criminali și hoți, oameni cinstiți. Ai dreptate, Măria ta, Iisus, iertare. Și să spui tatălui tău, acolo sus, că sunt și eu un om ca oricare. Acum nu mai am nimic de spus. Asta e soarta țării noastre, dragi, frumoase. Să o ducem de râpă cu politici belicoase. Nimeni nu vrea să mai învețe cu adevărat. Toți repede diploma și apoi oferind rahat. Dar, Doamne, cine e Domnul? Oare văd bine? O să-ți spună chiar el, nu e treabă de mine. Sunt inima albastră, rectore, năpastă, știi. Eram colegi de cameră și te băteam la șah. Când ziceai că ai câștigat, te făceam șah-mat. Umblai cu copiatul, banda și alte măgării. Eu eram olimpic pe țară în anul 2 și 1. Ce-ați făcut toți cu țara asta noastră? O văd acum ca pe o maimuță prin fereastră, cum se pocește, apoi se ploconește, cum imită omul, apoi se rostogolește, cum execută toate tâmpeniile din afară, cum face viața noastră cruntă și amară. Hai să plecăm, Iisus. Mie și silă. Îmi vine să vomit. De mine, mi-e milă. Let's fly back in our sky's blue heart. We shall come back in mode smart.